Salutare, prieteni! Astăzi cu prietenul meu Ștefan, cameraman. Salut! Astăzi vom sări pe până din pod. Hai cu mine! Vedeți, da? Se vede? Da. De acolo să sară. Și uitați cât bine. Poți? Ți frică? De ce? Te înțepi. Atâta poți. Hai mă că ești aproape de fân. Hai. Hai, Denis, susține-ți-l cu un like. Acolo. Și subscribe. Mi-e frică. Uite de Denis. Ce faci? Am dat ori 10. Am dat ori 10. Cum e? Ce fain! Te-am prins. Să mai fac încă o dată. Am prins curaj. Da, dacă sar și eu prima dată, îl prind și eu. Când prinzi curaj, atunci te lovești. Când prinzi curaj, atunci te lovești. Mamă, cum cazi! Unde se fac treaba mică? Ha? Unde se fac treaba mică? Ce bă? Unde se fac treaba mică? Nu știu. Hai că mă. Mamă, ce fain-i! Așa cazi! Haideți și voi, abonați! Imediat venim și noi. Hai, să te vedem. Nu ne rupem! Uitați-l! Hai! Mi-e un pic în frică. Hai! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Știți ce a fost prima dată? O leacă, da, hai! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! 3, 2, 1 și... Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Tu cum ai sărit? Așa? Nu. Am stat sus săriga și m-am împins în mâini. Așa. 3, Țuțuriga! lasă-mă așa. Da, bun, hai. 3, 2, 1, hai, Ștefan! Nu dau cu capul. 3, 2, 1 și... Cum-i? Hai, abonaților, să... Sar cu parașuta. Hai, abonaților, să vedeți cum este acolo. Sar cu parașuta. Da, chiar că sar... Da, chiar că zici că sar cu parașuta. Aici este podul, stați un pic, că e un pic mai greu. Deci, așa arată. De sus. Să sar cu asta? Aruncă-i pe abonați. Să vadă și ei. Deci, vă arunc acum. 3, 2, 1. Cum a fost? Să ne scrieți în comentarii cum a fost. Dacă Denis, dacă pun asta ce se întâmplă? Dacă pun asta ce se întâmplă? Asta. Dar eu n-am doar pentru căi. Eu n-am. Doar la celălalt. Mai sare o dată? Da. Stai un pic, Denis. Stai că o să închidem un pic. A revenit. Este o problemă fizică. Mai aruncă eu o dată pe abonați. Hai să vă mai arunc o dată. Voi o să săriți cu mine.
Deci am revenit. Sunt aici, uitați-l pe Bafan. Și astăzi o să săriți împreună cu mine. Dar tot astăzi, da. A? Bine. Bă, dar cum să, așa să mă vadă pe mine sau în jos? Păi, Da. Bă. Stai să... arată-le și cu mine. Wow, ce tare a fost! Mori. Stai, am unul așa de sus. Ai închis? Nu. Hai, mișcă-te, mișcă-te. Mișcă-te. Cum? Vrei să sari de acolo? Nu, mă. Cu ăsta Nu, așa. să sari de acolo în sus. A, de acolo nu, că aici e prea puțin. Nu, mă, de acolo să sari în grămada asta. Nu, de prea puțin. Sari tu primul. Eu. Acum arată-le și în jos. Adică... Hai, noroc! Noroc! Da, hai. Noi sărim de aici. Na, filmează. Știi? E Reglează-l, bă. Ia, filmează. Am voie să te arăt, a Petri. De ce? Pe filmare. Că filmăm. Pe YouTube? Da. Aici au venit și a Petri. Și am uios nebun. Extremus. Uite, filmează aici. Ștefan, filmează. Filmează cu asta. Ești rupă. Stai tu. Ui, ia camera cu tine și când sari Nu, că am făcut odată. Și ce s-a întâmplat? Nica. Păi să încercăm așa. Hai, încearcă. Eu nu mă bagă. Du-te tu. Nu? Hai, bagă-te tu. Păi și vrei mă- ca să-ți arăt? Și mă duc eu după, hai. Numai să nu mă împingi, bă. Nu te împing, îți garantez. Bă! Nu fiți proști. Eu nu împing. De la mine. Da? Bă, numai să nu mă împingi. Nu te împingi. Stai, ia stai. Să filmez aici. Hai. Am dat cu capul. Hai. Unde? Să sar acolo? Unde vrei? Păi pe pân sigur că sar. Dar să sar în gaură dar acolo. trebuie mai mult până ne sărim. Lasă, nănică. Hai. 3, 2, 1. Și! Sari și tu. Da. Dă-te. 3 de ore și... Mi-a venit o creangă în nas. Ia, prindeți camera. Veni, sari, așa. Sari cu camera. Aruncă, bă. Aruncă. Da, am sărit odată. Și aruncă o den. Aruncă. Nu. Aruncă. Păi să facem așa. Aruncă o den. Am atins jos. Ar trebui mai pe aici să sărim. Nu, stați. Aici trebuie să punem mai mult până am atins cu picioarele pe jos. Nu ajung. Te rog. Bine. Avem cameraman. Uitați banii. Stai, lasă jos. De. Care sare? Eu. Dar Poți eu să sari nu? cu camera? Eu nu? Sau numai tu? Fiecare câteodată. Ah. Care sare cu camera? Bă, stai aici, Petri. Acum sar din avion. Sare din avion, omul meu. Te-ai pălit? Nu. A Petri, uite-te la cameră. Pune la cădicuri. A Petri! A Petri! Am dat cu ori 10. Ăla mi-a intrat în nas. Ăla mi-a intrat în nas. Păi? Sărim cu parașută. Am zis din prima. Gata, Matia sau mai rău? Și cam atât a fost videoclipul, v-a plăcut, ne revedem data viitoare. Pa, pa!